Cunoașterea și respectarea limitelor de viteze pe diferite sectoare de drum este foarte important, dar sunt situații în care trebuie să mergi sub aceste limite. Hai să vedem care sunt aceste limite. Conducătorul de vehicul este obligat să circule cu o viteză care să nu depășească 30 km/h în localități sau 50 km în afara localităților în următoarele situații. 1. La trecerea prin intersecțiile cu circulație nedirijată. 2. La trecerile pentru pietoni nesemaforizate, semnalizate prin indicatoare și marcaje, când drumul public are cel mult o bandă pe sens, iar pietonii aflați pe trotuar în imediată apropiere a părții carosabile intenționează să se angajeze în traversare. 3. Când vizibilitatea este sub 100 de metri în condiții de ceață, ploi torențiale, ninsori abundente. 4. La trecerea pe lângă grupuri organizate, coloane militare, indiferent dacă acestea se află în mers sau staționează pe partea carosabilă a drumurilor cu o singură bandă de circulație pe sens. 5. Pe drumuri cu denivelări semnalizate ca atare. 6. Când partea carosabilă este acoperită cu polei, gheață, zăpadă bătătorită, mâzgă sau piatră cubică umedă. 7. La trecerea pe lângă animale care sunt conduse pe partea carosabilă sau pe acostament. 8. În curbe deosebit de periculoase semnalizate ca atare unde vizibilitatea este mai mică de 50 de metri. 9. În zona de acțiune a indicatorului de avertizare copii în intervalul orar 7-22, precum și a indicatorului accident. 10. La schimbarea direcției de mers prin viraje. Administratorul drumului public este obligat ca în locurile prevăzute mai înainte să instaleze indicatoare de avertizare și să ia măsuri pentru realizarea de amenajări rutiere care să determine conducătorii de vehicule să reducă viteza de deplasare. Alte cazuri de reducere a vitezei fără a fi precizată valoarea acesteia sunt 1. La trecerea autovehiculelor cu regim de circulație prioritară care au în funcțiune semnalele speciale de avertizare luminoasă de culoare albastră și sonore. 2. La intrarea în intersecții unde lumina roșie a semaforului este în funcțiune, ori indicatoarele obligă la acordarea priorității de trecere, conducătorii autovehiculelor speciale aflate în misiune trebuie să reducă și să circule cu atenție sporită pentru evitarea producerii de accidente. 3. La apropierea de o stație pentru mijloacele de transport public de persoane prevăzute cu alveolă, unde trebuie acordată și prioritatea de trecere. 4. Conducătorul de vehicul al cărui mers înainte este obturat de un obstacol sau de prezența altor participanți la trafic, este obligat să reducă viteza și la nevoie să oprească pentru permiterea trecerii vehiculelor care circulă din sens opus. 5. La semnalul prin balansarea pe verticală a brațului, având palma orientată către sol de către polițist, polițiștii de frontieră, îndrumătorii de circulație ai Ministerului Apărării, agenții de cale ferată, la trecerea la nivel, personalul autorizat din zona lucrărilor pe drumurile publice. 6. La semnalul dat prin balansarea pe verticală a brațului de către polițistul rutier care se află pe drumul public, în intersecție sau pe motocicleta poliției. 7. La mesajul afișat, reduceți viteza transmis din autovehiculul poliției. 8. Pe timpul nopții, la apropierea a două vehicule care circulă din sensuri opuse, conducătorii acestora sunt obligați ca la o distanță de cel puțin 200 de metri să folosească luminile de întâlnire concomitent cu reducerea vitezei. 9. În zona de acțiune a indicatorului coborâre periculoasă. 10. La semnalul de culoare galbenă intermitent care permite trecerea cu respectarea regulilor de circulație aplicabile în acel loc. 11. La trecerea la nivel cu calea ferată curentă, conducătorul de autovehicul este obligat să circule cu viteză redusă și să se asigure că din partea stângă sau din partea dreaptă nu se apropie niciun vehicul feroviar. 12. Ca primă măsură, în zona de acțiune a indicatoarelor de avertizare, precum și la întâlnirea indicatoarelor cedează trecerea și oprire, acestea au fost cazurile în care trebuie să reduci viteza. Ne vedem data viitoare. Pa!